Matej said something really interesting today, and it's doubly interesting because we're just having a lecture about it, but he meant it in a different way. You remember? Yes, it was about energy. Exactly. It's about this. I said I like the place a lot, I like the people a lot, and the energy around us. Well, explain about that. Okay, well, what I said is that without this energy around us and the energy that motivates us to do all of these things, the camp wouldn't be the same. It would be just a normal camp, like going to the mountains or going to the sea. Just a normal camp, and this energy is something else. It makes the camp more beautiful. And I said also a thing about Teatrul Vienez, that we had an energy of our own from the beginning because we know each other for so many years. And what I said was that we kind of gave this energy to the Iași children. They had their own energy, but it kind of mixed, and it's just beautiful. Cum crezi că te va schimba experiența asta, tabăra asta? Mă va schimba în bine, sunt sigur de asta. Tabăra cred că mă va învăța să respect mult mai mult natura, să cunosc condițiile de acasă, să fac diferența dintre condițiile bune și condițiile mai puțin bune sau mai grele. I think we all of us are here to change our mind and our way to see things, to help the environment. I mean, I do not think that you have to change the world with a bang or anything. As there's a saying, the devil lies in the details. Oberon e Tudor, Titania e Daria. Da. Și Oberon cu Titania o secvență, prima secvență. După care avem povestitorul Aron, care va fi cu rază, adică Luca. Eu. Voi o să aveți niște zânuțe pe lângă voi, o să luăm fete de la Iași. Da, ca să aveți zânuțe. Nu, tu n-ai zânuțe, numai Daria are zânuțe. Distrugătorul Edi, cercetoarea va fi Matei. Cercetor. Gen așa, bunicul eu, cu tine. Și după răzbătoarea Și gen așa, exact, Luca. Deci, aveți toți roluri? The end result should be, or our aim is, that as many people as possible can be motivated to use less resources. So, to bring 20 children here and test them is a fine thing, but who will know about it? So we thought we'll do e-learning, we will write a play about the environment. Eddie, can you do it? Yeah, I think so. Can you be horrible? Ai venit să le aduci belșug și spor în cășnicie? Cum? Îndrăznești să-mi faci mustrări pentru Hipolita, când știu bine că tu însă ți iubești pe Teseu? Astea nu-s decât născociri de om gelos. Și de câte ori n-am privit... Dar aici nu mai ești supărat, aici ești... De câte ori da, ești emoțională, melancolică, spre melancolică. Melancolică și cu părul tău și nu putea să fie mai pe... Of course, I feel it easier working with children who've been through my school because they've got more empathy. And they've started to be less egotists. They understand other people. You see, if you learn a part, you start to understand another person. If you're in a team, it's not only about yourself. You can't play a scene and then thinking, oh, I was really good. It's always everybody on stage together. Când te pui să sapi șanțul acasă, trebuie să mergi cu fața. Nu trebuie să stai sculele, că stau banii. În orice meserie, când stă o sculă, să știți că stau banii. E o meserie destul de periculoasă asta.
le duci acolo, le punem frumos rând, știi? Să fie câte 2-3 pietre, că nu trebuie foarte multe. Asta poate ne ajunge chiar la toată lucrarea. De-aia în România sunt 100 de ingineri la un șantier și numai 2 muncitori. Adevărat, știe domnul. Și așa am încercat în cadrul acestor ateliere să învățăm pe copii meșteșugul tradițional îți aduce fericirea. Pentru că faci ceva cu mâinile tale, îți dezvolți răbdarea, îți dezvolți înțelepciunea, comunici cu Universul ca să-ți dea soluții pe care nu le-ai primit din altă parte. Și multe astfel de secrete, dacă le vom pierde taina și înțelepciunea, poporul nostru și copiii noștri vor fi mai săraci. We are speaking today about energy, and the first sentence I really want to remind of is, it was told by my teacher at university. He said there is no good energy, there's just bad and very bad energy. My first question is, which energy do we know what's on the planet? Sun, correctly. Wind energy. Wind energy, true. Water. Water energy. Thermal water energy. Thermal water, correctly. This is the energy of the core of the planet. It's warm, it's very hot inside. And we take this energy also out. There's also another energy. The third form I've got in mind now is nuclear power. Nuclear power is out of uranium, which is on the planet ever since. And we burn this. Now, which fossil fuel do you know? Oil. Oil? Coal. Coal? Gas. Natural gas, exactly. We nearly burned 3/4 of the human-caused emissions just over the last 20 years. And we did not stopping now. We're increasing. It's really hard to get rid of the oil because there are many advantages. It's easy storable, it's easy to transport, you can burn it every time you want to. But the big disadvantage is you emit CO2. A lot of. Always said that natural gas is the cleanest source because in comparison you emit little CO2. Coal is from fern and it's fossil fern, but the disadvantage is it's the highest amount of polluting the air. So let's see how much CO2 was emitted in the last 2,000 years. Here is the beginning of the Industrial Revolution. And now it's really rising very fast. And stopping this is going to be really hard. What sources of renewable energy do you know? Solar, water, air. Air? What's air? Wind. Wind. And the last one? And Biomass. Correct. Every energy form has got its side effects. Now, I want to discuss with you the advantages and the disadvantages of every energy form of those four. Tinerii sunt cei mai receptivi și, pe de altă parte, așa îi formăm. În ultimul timp, toată lumea a conștientizat faptul că mediul este supus unei presiuni crescânde, lucru care s-a observat prin faptul că în anumite regiuni degradarea mediului a devenit chiar îngrijorătoare. Solar energy. It's not a stable source. In wintertime you have got less energy and more in the summertime. So in winter times we need another source. The second problem is that they are just working for 25 years around. So after 25 years you've got a big amount of trash. The wind energy, it's very good in combination with solar energy.
because most of the time, winter times, there's more wind blowing. So the combination of wind energy and solar energy can be really optimal. Wind and solar got very cheap. That's the main argument against nuclear power. Nuclear power gets more and more expensive with the safety measures. And even now, the wind and solar power is absolutely competing with the prices. They are lower than the nuclear energy. What do you think is the advantage of hydropower? Building the hydropower station emits CO2, but over the time it doesn't emit CO2 or greenhouse gases. So that's a real profit. And as you can see at the Hoover Dam, they stand forever, or kindly forever, really for hundreds of years. Take every 25 years new turbines, and it's really a huge amount of energy, constant energy. Biomass is CO2 neutral. It's neutral. That's very important. And you see the advantage of biomass is it can also be used in winter times. It can be stored, but it has got big volume and little energy comes out of this volume. This is sadly one of the biggest benefits of fossil fuel, but all the renewable sources do have side effects, negative side effects. That's the reason why we should reduce our energy consumption. And our energy consumption is rising faster than the building on renewable energy. Da, exact. Poate zboară unde nu trebuie. Vai de... Ce frumoasă sunt! Ce paletă este, eu v-am zis. Deci are cuvântul ei preferat e paletă. Plus că trebuie să avem ceva de măsurat. Nu știu, asta pentru că nu avem reglă sau așa, nu avea asta de măsurat. Eu am. Astăzi am făcut gard din luminile de alun. A fost foarte drăguț. Facem tot cuvântul cu o culoare sau diferită? Ar trebui, dar nu știu. Era un gard de sârmă care a fost pus de Silvia când a fost făcută casa prima oară. Și noi l-am înlocuit, am luat gardul acela și l-am înlocuit cu un gard tradițional din Maramureș. De ce noi ne-am angajat să facem chestia asta? De înălțimea asta nu o să avem loc să scriem Planet. Hai să supraviețuim fără acoarele. B-L-A-N. Nu, Angela facem un pic mai mici. O piesă de teatru. Și o piesă de teatru care e și minunat. Am făcut-o pe iarbă, era să alunecăm. Da, a fost bine. Urâtă întâlnire pe lună, semeață Titania. Ce-i gelosule, Oberon? Hai, zâne, să fugim de aici. Am jurat să nu mai primesc nici așternutul, nici tovărășia. Oprește-te, nesocotito! Ce? Nu mai sunt eu soțul și stăpânul tău? Dacă e așa, atunci să-ți fii și o soție. Și acum la ce ai venit dacă nu la nunta alte iubite de ale tale? Voinica Amazona care se căsătorește cu Tezeu? Ai venit să le aduci belșug și spor în căsnicie? Cum? Îndrăznești să-mi faci mustrări pentru Hipolita? Când știu bine că tu însuți îl iubești pe Teseu? Nu l-ai răpit într-o noapte de lângă Perigenia pe care o amăgise și nu l-ai făcut tu să-și calce jurământul față de Eglea și de Ariana și de Antiopa? Astea nu-s decât nascociri de om gelos. O să o avem la anul, dar a fost doar începutul, la teatru. Și este o piesă legată foarte mult de... ecological. De natură. Da. Dar noi oamenii, omenirea și eu, o să Nu știu dacă învățăm să trăim împreună cu natura și nu împotriva ei. E cel mai mare război pe care l-a purtat omenirea vreodată. Este războiul împotriva vieții. Aproape 8 milioane de oameni îl poartă prin produsele pe care le consumăm în fiecare zi. Și ce soluții avem? Să folosim mai puțin din resursele pământului și să dăm mai mult înapoi. Vezi, păsările, copacii, iubesc pământul, vreau să-l salvez. Ești băiețel deștept, îmi place de tine. O să te dăm la cea mai bună facultate și poți să salvezi și lumea. Vă zic eu, vă zice totul vostru să veniți în tabăra asta, că e cea mai faină tabără. Vă înscrieți-vă la arte, înscrieți-vă la teatru, e cel mai fain. Da. Noi, tribul Matu, avem o zicală. Există un lup în oricine se luptă cu tine. Și știi cine câștigă? Cel pe care îl hrănești. Am făcut și pe un cearșaf am desenat There is no planet B. Un poster. Un poster, da, colorat. Hai la soare toată lumea!
nu așa. Mai aduceți mai facem o să Matei. Să fie între Matei și Aron. Bă, Matei, dă-ți capul la perete. Trageți încolo mai mult. Și am făcut poză cu el. Evident că am făcut poză cu el, normal. No, tabăra asta e tare. And then we do whatever. Leg day, everybody. Like this. Like this. Like, give it up, go! Yeah, I can't do that. Oh, shine. And look up. Look up. Fac încheierea frumoasă. Asta vă de episodul nostru de azi. Nu uitați să dați like. Da, nu uitați să dați like, subscribe și un coment. Apăsați, cum se cheamă, notificările la belul ăla ce-o fi. Share, da share la prieteni să vadă câte prostii facem, să ajungem Da. populari unul de alta. Și asta vă de episodul nostru de azi. Ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!